Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă întâmpin cu mesajul. Să nu uitați cât de minunați sunteți! Haideți să vedem ce ne aduce energia momentului prezent. Vă rog să țineți cont de faptul că citirea este colectivă. Dacă nu vă place că este colectivă, nu vă ține nimeni aici pe canalul meu de YouTube. Este o citire generală, dacă simțiți că rezonați, luați doar mesajele care vă ajută. Dacă nu, mergeți mai departe, pentru că există diversitate pe YouTube. În al doilea rând, vă mulțumesc tuturor pentru suport, pentru sprijin și pentru mesaje. Să vedem ce ne aduce energia. Ce mesaje noi mai pot apărea? Dacă se aud zgomote, dragii mei, să știți că am vecini activi. Nu știu ce fac de câteva zile. Se aud zgomote. Încep ca de obicei cu oracolul. Să vedem care sunt mesajele de la baza citirii. Ce vă poate ajuta pe voi astăzi sau în momentul în care accesați filmarea? Ritualuri. Ritualuri în sensul de rutină. Să aveți o rutină organizată. Să fiți atenți ce tipare repetitive aveți în minte din momentul în care vă treziți dimineața. Sau ce faceți când vă duceți la serviciu, primul lucru. Sau cum vă comportați în relațiile voastre de tot felul. Ce anume se repetă în viața voastră și vă încurcă sau ce anume se repetă în viața voastră și este bine. Avem numărul 10. Știm bine ce înseamnă. Roata, da? Deci tipare care se repetă, dar pe care le putem și suprascrie prin repetiție, pentru că la nivel neurologic creierul învață prin repetiție, el este elastic pe parcursul întregii vieți, învățăm prin a repeta. Și avem semnul astrologic al leului. Voința mea este mai puternică decât tiparul pe care îl execut constant și de care nu sunt conștient, da sau nu? Pe de altă parte, aveți grijă la regimul alimentar. Porumbul este bun, da, dar în egală măsură se digeră și foarte greu. Deci s-ar putea să aveți în viața voastră situații repetitive pe care le repetați, pe care nu le digerați, care nu vă fac plăcere și în consecință trebuie eliminate. Aici am un bețișor din acela parfumat care să curețe atmosfera, camera, casa sau relațiile, de ce nu? Curățare, că tot vorbeam despre ea, și am lămâia care vorbește despre regimul alimentar care trebuie un pic verificat sau noi să fim conștienți un pic la câtă grijă avem de corpul nostru, dar nu numai de corp, ci și de minte și de suflet. Avem numărul 25, care înseamnă că trebuie să facem o schimbare prin care să ne iubim mai mult, să fim mai atenți la tot ce se întâmplă în exterior, dar și în interior. Și avem semnul astrologic Gemeni, care vorbește despre comerț, călătorii, despre comunicare, despre cum gândim, despre ceea ce spunem și așa mai departe. Și am un simbol al lunii în creștere care spune că putem să ne schimbăm viața puțin câte puțin, încet, prin a deveni conștienți, poate să scriem, să ne facem un jurnal în care să scriem sau să ne repetăm, să ne lipim prin casă afișe cu ești bun, ești puternic, ești sănătos, etc. Pentru a putea să ne păcălim cumva creierul, pentru a ne face noi pe noi înșine să credem ceea ce spunem. Împreună fac 7. 7 este o cifra misticului, a detectivului, a intuitivului, adică aveți cumva în voi
senzația că lucrurile poate nu funcționează bine, dar sub o formă sau alta sunteți captivi în propria voastră rutină. La nivel de relații, de asemenea, putem să producem o curățare pentru că avem același tip de abordare, aceleași conversații, poate cu persoana iubită, cu soțul, soția, partenerul, partenera, familia și așa mai departe și ceva acolo trebuie întrerupt, suprascris și schimbat. Iar aici avem un acord sau un angajament pe care ni-l putem lua noi în raport cu ceilalți. Balanța, semnul relațiilor, pentru că asta ne va aduce echilibru. Cât dau, cât primesc, cât de mult mă sacrific pentru ceilalți sau ce anume accept de la ceilalți, ce tot aud sau ce am tot auzit o lungă perioadă de vreme și am ajuns să cred că mă definește. Interesante mesaje, pentru că până la urma urmei viața nu este doar despre relații. Dacă noi nu suntem bine în suflet, în minte, ce relații bune și frumoase să avem? Aici avem foarte frumos trifoiul cu 4 foi, care spune să te eliberezi de vină și să îți recapeți curajul, să îți recapeți independența, pentru că am focul ca element al naturii, dar și pământul. Recapătă-ți independența. Scapă din tipar. 21 este lumea, care spune că trebuie să schimbi ceva organic, dar în egală măsură, în misticism și ocultism, 21 este o cifra a controlului, o cifra a ritualurilor care ne domină și de care noi nu suntem conștienți, pentru că primim zi de zi mesaje subliminale și suntem cumva programați la nivel de mental colectiv să executăm niște lucruri în sensul acesta și să vorbim cu cei din jurul nostru sau să ne eliberăm. Să ne eliberăm de control, să ne eliberăm de vină, de ce spun alții despre noi și așa mai departe. 3 înseamnă că pot să încep. Este împărăteasa, este cifra eterului și pot începe acum o eliberare, da, o curățare de credințe vechi care m-au ținut în loc. La nivel de relații, avem 3 de monede, 4 de spade, diavolul și lumea, pentru că vorbeam despre lume. Puteți și 3, da, și 4, da. Când energia lucrează. Când mesajele vin și se confirmă unele pe celelalte. Avem așa. Capacitatea de a lucra în echipă, de a ieși din tăcere, din pauză, din liniște și de a face curățenie la nivel de vibrație joasă în relațiile noastre cu toți cei care ne înconjoară, pentru că suntem captivi în ritualuri, tipare, rutină, etc., lumească, care nu ne permite să avansăm în viață. Diavolul este ca și o căsătorie din planul fizic, dar pentru că așa ne-am născut noi și am înțeles că asta trebuie să facem, că noi trebuie să ne căsătorim, să avem copii, mă înțelegeți. Așa am învățat, dar nu ne-am gândit niciodată, dar de ce oare? Dar de ce? De ce? Și diavolul spune că urmăm niște pași și că mai mult decât atât ajungem să fim captivi și izolați în lucruri care poate nu ne ajută, ajungem la vibrații joase, la discuții care nu ne avantajează, la lipsa armoniei sau la toxicitate. Ce înseamnă toxicitate? Nu omul de lângă mine e toxic, ci situațiile ajung să fie așa, pentru că atât eu cât și partenerul meu de viață facem niște lucruri, spunem niște lucruri ce am fost și noi învățați de pe acasă. Și apoi începem să ne exercităm puterea, să credem că fiecare dintre noi are dreptate, evident în felul lui, pentru că așa crede, că așa este bine și lucrurile se duc în van, să spunem. Dar energia momentului prezent ajută omenirea la nivel de mental colectiv, dar și la nivel individual, să rupă aceste bariere, să rupă această toxicitate, să rupă acest program întipărit în minte că noi trebuie să fim captivi într-o relație, că noi trebuie să funcționăm doar sub o formă sau alta, că noi trebuie să funcționăm doar într-un anume fel și să închidem aceste credințe vechi, pentru că putem
să colaborăm cu cei din jurul nostru și putem să ieșim de aici. La nivel pământean, așa, văd aici că oricât de mult ați fi încercat voi, o relație posibil să fie ajuns într-un punct fără întoarcere și se încheie. Dar pentru alții dintre voi văd că acum cumva s-a activat în voi o dorință, o ocazie, o oportunitate, nu știu, s-a activat ceva acolo care vă scoate din amorțeală și deși veți avea foarte mult de lucru și foarte mult de lucrat cu partenerul vostru, puteți ajunge la o lua de la început la un nivel mai profund, la un alt nivel. Alții dintre voi vreți să vă relocați în străinătate sau vreți să vă mutați împreună și nu dispuneți de partea financiară necesară pentru a face acest lucru, sau alții dintre voi v-ați mutat, v-ați luat bagajele pur și simplu și ați plecat pe drumul vostru. Avem magicianul și cavalerul de monede. Cavalerul de monede este o treabă serioasă aici, este cineva care vrea să știe clar și concis, palpabil și concret ce se întâmplă, care este următorul pas. Iar magicianul spune că puteți manifesta, că aveți opțiunile la îndemână, că aveți tot ceea ce trebuie la îndemână, să curățați relația. Dacă vreți să discutați cu persoana voastră iubită, atunci prin acest mod în care voi vă eliberați de teamă, de frică, de vină unii dintre voi, puteți ajunge la a relua cel puțin comunicarea, pentru că sunteți în 4 de spade, care spune că e o pauză acum între voi și lumea, care spune că poate fi o distanță aici, că vă puteți întâlni să discutați sau că puteți să creați ambientul, modul potrivit vouă să vă auziți măcar la telefon și să discutați. Alții dintre voi văd că într-adevăr există aici oportunitatea să vă relocați în țara în care vă doriți, alături de persoana iubită. Alții dintre voi văd că v-ați hotărât vehement să lăsați în urmă o situație din trecutul vostru care într-adevăr nu vă mai servea și vă încurca sufletește. Dacă vă gândiți la cineva anume, persoana aceasta acum este concentrată puțin pe partea trainică a vieții, pe a-și face un rost în viață, pe a lucra, pe câștiguri materiale, pe bunuri materiale. S-ar putea ca voi aici să fie avut de a face cu unii dintre voi șeful, șefa, alții dintre voi cu o persoană foarte puternică, de rang înalt, care se teme de ochii lumii și s-ar simți vinovat, cumva prin vreo împrejurare să se afișeze cu voi. Alții dintre voi văd că puteți avea de-a face cu o persoană ușor narcisistă și egoistă, care și-a impus foarte puternic punctul de vedere, dar care are acum oportunitatea să se schimbe la nivel de tipar comportamental. Iar pentru alții dintre voi văd că există aici, da, o categorie de oameni care au trecut prin multe neplăceri și acum în sfârșit au realizat ce înseamnă de fapt relația, ce însemnați de fapt voi în viața lor. Și avem regina de bâte, pentru că și-au recăpătat încrederea în ei înșiși. Pe de altă parte, cineva este foarte încrezător aici pentru unii dintre voi și vine către voi, dar arogant, și este nevoie să fiți un pic precauți pentru că s-ar putea să se repete tiparul, vine cu forță, are foarte mult curaj, s-ar putea să nu își recunoască vina, să repete aceleași tipare ca în trecut și să nu înțelegeți ce vrea de la voi. Pentru alții dintre voi s-ar putea ca voi să fiți această regină de bâte care acum v-ați înălțat, nu știu, ați devenit independenți financiar, v-a crescut stima de sine, ați căpătat încredere în voi înșivă și să nu mai doriți să faceți vreun compromis, să nu mai acceptați situații din trecut pentru că se uită către trecut. Și avem 3 de bâte, dar puteți discuta și puteți planifica. Unii dintre voi unde veți locui de acum înainte, iar alții dintre voi ce faceți de acum înainte, pentru că există șansa unei regenerări la nivel de relație. Împăcare, realmente, hai să mai încercăm o dată. Nu sunt cupe aici, nu va fi
emoție la bază în sensul de traumă emoțională, dragoste cu năbădăi. Va fi și este o energie foarte concretă, foarte calmă, în care puteți discuta și puteți face niște planuri pentru viitor realizabile, dar și coerente, să spunem. 9 de cupe. Pentru că, da, ce vă doriți voi poate coincide cu ceea ce dorește și persoana la care vă gândiți voi. Pentru alții dintre voi, v-am spus că există acel tip de vibrație al unui om care clar își dorește neapărat ca ego-ul său să fie satisfăcut și va da busna în viața voastră sau va cere explicații sau nu va înțelege de ce nu este băgat în seamă. O carte pentru persoana voastră iubită. Împăratul. Cineva care și-a calculat foarte bine pașii, cineva care a deținut controlul, cineva foarte stăpân pe propria sa viață, rece emoțional, după cum spuneam, dar cu care se poate acum discuta la nivel de rațiune și puteți vedea ce faceți de acum înainte. Mi apare aici ceva de genul este superior. Ori voi vă vedeți inferiori lor, ori chiar are o funcție importantă sau chiar în ochii voștri voi ați avut senzația de-a lungul timpului că ei sunt mai puternici. Cineva foarte isteț poate fi aici, cineva foarte puternic, poate avea legătură cu serviciul vostru, cineva de la serviciu, să revină, mai poate însemna. Să revină cineva cu care posibil unii dintre voi să fie avut o relație în spatele acestor uși ascunse. Nu știm exact ce ne aduce energia 100% pentru că ușa este doar întredeschisă. Potențialul de manifestare aici este infinit. Și aici avem servitorul sau pe cel care poate să vă facă pe plac. Ori voi veți avea tendința să faceți pe plac cuiva și va fi important să aveți grijă cum vă poziționați în această relație, ori cineva care are o funcție, o haină din asta importantă, lucrează undeva unde există niște reguli, unde există niște norme pe care trebuie să le urmeze și s-ar putea nici să nu poată dezvălui foarte multe din ce fac ei sau să aibă așa o aură foarte misterioasă această persoană, dar puteți discuta, se poate cumva ajunge la o discuție rezonabilă și amiabilă. La nivel de plan material, 5 de spade, puterea, 2 de spade și moartea. Aveți o situație sau treceți printr-o stare de conflict, aveți senzația că oricât de mult ați produce, oricât de mult sau oricât de bine ați sta la nivel financiar, cumva roata asta se tot învârte și niciodată acolo nu este stabilitate. Nu este stabilitate pentru că compromiteți mult sau poate cheltuiți în direcții unde nu aveți niciun cuvânt de spus. La serviciu s-ar putea să fiți cumva prinși într-un cerc al bârfelor, al unor discuții care nu vă sunt cunoscute dacă nu sunt bârfe. Și este important să vă implicați un pic mai mult, să vă interesați un pic mai mult despre situația voastră profesională acolo, pentru că treceți printr-o perioadă de tranziție. Auziți ceva care schimbă la nivel de rutină zilnică sau la nivel de serviciu, vă schimbă puterea, vă activează puterea interioară pentru ca voi să puteți progresa pe mai departe. Alții dintre voi vreți să vă înscrieți la o școală, la un studiu și nu știți cum să faceți pentru că acest lucru implică un efort foarte mare. Pentru alții dintre voi este momentul să vă găsiți altceva de lucru pentru că nu sunteți mulțumiți aici. Avem în eremitul. Este un moment sau o zi în care să puneți pe hârtie, efectiv. Arhetipul fecioară face calcule pe hârtie foarte clar, foarte meticulos și ajunge la niște concluzii înțelepte și sănătoase care să nu vă
mai permită să risipiți sau să rămâneți fără finanțe. 6 de spade. Unii dintre voi veți ajunge la concluzia că este important să faceți o schimbare la nivel financiar. Alții dintre voi aveți nevoie de bănuți pentru partea medicală. Poate sunteți la pensie și sau pentru dările casei și undeva cumva s-ar putea să ajutați din pensia voastră familia. 7 de cupe. Alții dintre voi visați cu ochii deschiși la un concediu, la o vacanță, la o poziție mai bună, la un serviciu mai bun, dar trebuie să faceți un pas înainte, pentru că altfel rămâneți în acest stadiu de visare și nu în materializare. Și vine din nou lumea, și aici vine cu o schimbare și aici vă puteți elibera, puteți face ceva artificii financiare pentru a vă îmbunătăți situația materială, dar trebuie să acționați. Trebuie să acționați. Veți trece prin schimbări. La nivel de stare emoțională, ați avut o perioadă foarte stresantă de blocaje la nivel mental, de gânduri foarte multe care nu v-au dat pace pentru că doriți să înțelegeți ce se întâmplă pe mai departe. Vedeți aici personajul acesta are o lumină fix unde este glanda thymus. Glanda thymus este cumva canalul, glanda prin care circulă energia divină și voi ați avut un blocaj aici, da? La nivel de energie divină. Circuitele energetice în corp se fac pe mai multe căi, sunt mai multe, dar unul este de sus în jos, altul este de jos în sus, prin brațe, prin diagonală, braț-picior și așa mai departe. În fine, aici, pe acest centru, este sau a fost un blocaj și aveți nevoie de o curățare. Are legătură posibil cu relația sau are legătură cu faptul că ați investit energie în ceva golit, da, energetic, v-a drenat energetic și acum este momentul să vă ridicați și să acționați, pentru că veți avea o realizare. Aceste două cărți sunt cărți de introspecție, de epifanie, de realizare, de idee genială care vă poate veni acum despre cum să vă deblocați relația, despre cum să vă îmbunătățiți sănătatea, despre cum să vă simțiți mai bine la nivel emoțional. Alții dintre voi primiți un mesaj, primiți vești, auziți vești despre persoana voastră iubită care vă pun pe gânduri, dar vă pun pe gânduri într-o formă bună, analizați cumva progres, cumva claritate mentală care vă face să vă simțiți bine. 4 de spade. Aflați vești de aici despre ce s-a întâmplat în tot timpul în care poate nu ați comunicat, sau pentru alții dintre voi aflați vești că intrați în pauză sau luați o hotărâre să vă detașați voi de persoana iubită. Alții dintre voi este necesar să vă dosați efortul fizic pe care îl depuneți zilnic, să lăsați lucrurile mai încet. Pajul de spade. Pentru alții dintre voi există aici o stare emoțională care vă supără și are legătură cu copiii. Vreți să avansați în relație, vreți să vă înțelegeți mai bine cu copiii sau vă temeți, vă macină gândul, aveți un stres legat de copii. Este clar și este vizibil. Pentru alții dintre voi, copiii voștri au o evoluție. Acestea mai pot fi niște analize, vă hotărâți așa că este bine să vă faceți un set de analize de rutină, anual poate, pentru că vă simțiți lipsiți de energie, de chef de viață, de bucurie. Acestea sunt, pot avea cauze multiple, starea de lipsă de energie și am mai vorbit despre ele. Da, vă simțiți fără energie. Este din cauza că, v-am spus, aveți un blocaj energetic acolo. Glanda thymus pur și simplu se bate. Aici, unde aveți acest punct, sub gât, da, sub scobitura aceasta de la gât se află. Puteți cu mâna face bătăi așa și veți vedea că vă simțiți energizați.
Deci lovim încet glanda thymus pentru a ne energiza. Glanda thymus are legătură cu centrul energetic Hara. Știți că de aici se zice în japoneză Harakiri. Când îți omori centrul energetic Hara, practic pierzi de tot conexiunea cu pământul. Prin thymus te conectezi cu divinitatea, prin Hara cu pământul. Vă simțiți pierduți în lume. Sunt pierdut în lume, eu ce caut pe aici. Dar aveți vedeți, un trăsnet aici. Veți avea o intuiție, vă va transmite niște mesaje, vă recăpătați creativitatea. Unii dintre voi sunteți într-adevăr într-un impas emoțional, poate ați avut o pierdere la nivel emoțional, tristețe, ceva de genul acesta, v-ați pierdut și creativitatea și elanul, bucuria, dar lucrurile se schimbă. Cupa iubirii, creativitatea, se regenerează aici treburile. Dar hotărârea va aparține vouă să ieșiți din această închisoare mentală. 3 ani, ceva legat cu 3 ani văd aici, și cu niște lucruri care au persistat 3 ani. Să știți că foarte mulți dintre voi aveți acel blocaj energetic, v-a tot dat prin corp diferite efecte, da, diferite, sau o simptomatologie ciudată și nu puteți pune degetul pe rană, cum se spune, dar lucrurile se vor îmbunătăți din aproape în aproape. Talismanele. O secundă că mi-a căzut un talisman care s-a și ascuns, a intrat direct în sertar, dacă puteți să credeți, nu știu cum am făcut asta, revin. Foarte, foarte interesant, Y mi-a picat pe jos. Y care spune că întotdeauna în viață noi avem 2 opțiuni, întotdeauna trebuie să privim problema din mai multe unghiuri. Pentru că cu cât ne extinde mai mult nivelul de percepție, cu atât lucrurile sunt mai bune, mai norocoase pentru noi. Îl avem pe Q aici, care vorbește despre o închidere și iată, cam și dacă mă uit așa fin, înseamnă final, o finalitate. Aici am lumea, controlul, 21, poate data 21, 24, 25 și 10 sunt importante pentru voi, sau 7, 6, 3, 6 a 3-a, 7 a 3-a, sau 3 a 7-a, înțelegeți voi cum? Așa. Avem inițialele Q, M, J, F, Y, N, R. Franța, Finlanda, poate fi MJ, Michael Jackson, poate aveți de face, v-am spus, cu o persoană celebră sau cu cineva care are inclinații artistice foarte mari. Aveți nevoie de o acceptare aici, acceptarea că trebuie să schimbați ceva și veți primi ajutor. O revigorare este necesară aici. Avem un iepuraș care spune că vulnerabilitatea este într-adevăr expunere, da? Nu este ușor să fii vulnerabil, dar este creștere, iar acest iepuraș este cel din Alice în Țara Minunilor. Este un maestru spiritual. Statele Unite ale Americii mai am aici, New York, sau Statuia Libertății, o eliberare din a fi statuie, din a mă simți prizonier în viața mea, pentru că acum mă pot mișca, am lumea, încep să mă mișc, încep lucrurile să se miște pentru mine, îl am pe Saturn și așa trebuie să fie la nivel de vindecare, la nivel de comunicare, la nivel de iubire necondiționată, lucrurile vin către mine mai ușor. Ziua de joi, bucurie, puteți avea o bucurie. Atenție la extremități pentru cei care aveți mâini, picioare reci mereu. Pentru alții freonul de la mașină, poate aveți probleme cu aerul condiționat la mașină sau puteți să-l verificați. Sau aparat electrocasnic, da, să nu aveți provocări cu frigiderul. Știu că sună bizar, dar vă spun ce văd. Mai văd aici nor și fum. Dacă gătiți, atenție,
sau atenție dacă faceți focul, chestii din acestea, sau la instalațiile electrice din casă, la instalația electrică din casă. Luna mai va fi foarte frumoasă pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi vă puteți angaja într-un loc care are expunere internațională foarte mare, ceva nou, o muncă de birou poate fi. Se dublează inițiala M, MM. Alții dintre voi, atenție la glicemie, dacă vă știți cu probleme, să o țineți sub control. Poate voi sunteți persoane foarte active sau poate până acum nu ați fost active, ați fost restricționați la nivel de mișcare, la nivel de deplasare și în sfârșit acum vă puteți mișca în voie. Aici văd o îmbunătățire la nivel de serviciu, o îmbunătățire la nivel de relație, care crește. Asta nu înseamnă că vine partenerul către voi, nu asta vă spun, ci spun că această zonă din viața voastră se îndulcește, se îmbunătățește, că voi puteți să vă treziți într-o zi pur și simplu cu o stare de bine, foarte bine și să trageți niște concluzii sănătoase în legătură cu viața voastră de acum înainte. Un mogul aici, cineva care are legătură cu autoritățile, poate fi ceva federal, nu știu ce legătură poate avea federal, federație, cu mașini mai poate fi, poate vă schimbați mașina, vindeți o mașină să vă luați două, sau vindeți o mașină și vă luați două, ceva de genul acesta. Alții dintre voi poate aveți nevoie la nivel de imunitate să suplimentați acolo ceva pentru o stare de bine mai bună. Și cam atât pentru astăzi, vi le mai arăt aici, poate mai vedeți și voi ceva ce înseamnă pentru voi în mod deosebit un mesaj. Un Capricorn mai văd. Vă mulțumesc tare mult. Haideți să vă zic și semnele astrologice, că uitasem de ele. La relație avem Berbec, puternic Berbecul, Leul, Pești, Gemeni, Capricorn, puternic, Săgetător, Vărsător și Capricorn din nou. Deci acțiune, da? Se întâmplă lucruri. Asta înseamnă că încep să se miște lucrurile. La nivel de plan material avem Săgetător, Pești, Vărsător, Fecioară, Scorpion, Leu, Balanță și Gemeni. Iar la partea de plan emoțional avem Pești, Gemeni, Pești din nou, Taur, Scorpion, Gemeni, Vărsător, toate semnele de aer. Deci aici aveți tendința să mentalizați foarte mult. Pești, Pești și Fecioară. Axa medicală. Tot ce se întâmplă în corpul vostru fizic vă afectează modul în care gândiți, drept urmare buna dispoziție. Să țineți cont de aceste lucruri, dacă aveți provocări medicale, de unde și cam cum ar putea ele apărea. Eu vă îmbrățișez tare mult, să fiți bine, să aveți o săptămână minunată și să ne reauzim sănătoși. Pa, pa!